cumva de OCBU. Sincer să fiu, în ultima perioadă chiar m-am gândit foarte mult la subiectul ăsta. În primul rând, aș vrea să încep prin a spune că multă lume vrea să plece din Sibiu și majoritatea lumii este familiară cu orașul ăsta și nu li se mai pare nu știu ce. Și înainte și eu gândeam la fel, adică e un oraș micuț, mai sunt câteva evenimente faine în centru și cam atâta. Și da, îmi doream să plec într-un oraș mai mare, ceva mai interesant, cu mai multe posibilități. Dar, sinceră să fiu, acum, ultima jumătate de an, m-a făcut să mă gândesc un pic dacă e chiar așa. Chiar am stat să mă uit, să fiu atentă prin jur și am realizat că Sibiul este mult mai frumos decât pare pentru cineva care locuiește aici la prima vedere. Noi avem o grămadă de activități frumoase care nu există în alte orașe. Mai ales vara, festivale în fiecare weekend, aproape. Chiar ai ce face și n-ai cum să te plictisești. Ai strand, ai cinema, ai tot ce vrei pe aici ca să te distrezi la vârsta mea. Când eram mică mă simțeam bine și sunt sigură că și în viitor când vei crește, dacă rămân aici, ceea ce pare din ce în ce mai plauzibil cu cât trece timpul, mi se pare o idee din ce în ce mai bună să rămân aici și să nu mai plec. După cum spuneam, sunt sigură că și când vei crește, voi avea oportunitate să mă angajez într-un loc unde să am un salariu decent, să am ce face în timpul liber. Da, este un oraș foarte frumos și este, în afară de faptul că e un oraș frumos, nici nu este un oraș foarte mare, ceea ce nu-l face prea populat sau poluat și nu cred că mi-ar plăcea să trăiesc într-un oraș care să fie foarte populat sau poluat, pentru că, da, ar fi prea multă agitație și mi se pare mult mai drăguț un oraș micuțel, dar cu multe activități frumoase. La început era un spațiu rece și dur, ce îmi dădea o senzație de nesiguranță. Mă simțeam ca o străină care doar voia să scape din acel loc închis cât mai repede. Prefer să merg fără țintă pe străzi și să privesc oamenii, clădirile, cerul, totul devine cald și liniștit. Locul meu preferat este Teatrul Radu Stanca, de pe scena căruia, cum zicea un actor, se vede Sibiul. Este un spațiu special pentru mine, unde mă simt minunat și evadez din cotidian. E foarte impresionant cum un spațiu atât de mic ca Sibiul concentrează o varietate mare de culturi, de stiluri și ce e și mai plăcut este că întotdeauna se întâmplă câte ceva. Festivaluri, concerte, spectacole. Cu toate astea, orașul pare a fi deseori uitat de timp, urmând vechile legi, dar cred că exact ăsta e farmecul lui. În Sibiu, până și singurătatea e frumoasă, pentru că simți că plutești și orașul devine pentru moment țara pașilor pierduți. Sibiul pentru mine e ca o poezie. Între zidurile lui trăiesc mii și mii de oameni diferiți. Eu văd Sibiul ca pe un oraș cu oameni diferiți, dar cu aceleași gânduri, cu gânduri pozitive. Locuiesc în Sibiu și niciodată nu am reușit să-i văd partea mai puțin plăcută. În Sibiu mă simt de siguranță, aici pot să fac ceea ce îmi place, aici e familia mea, aici sunt prietenii mei. Oarecum, viața mea se învârte deasupra străzilor pavate. Sibiul mă trezește și mă face să fiu atent la detalii. Vreau ca Sibiul să se dezvolte în așa fel încât fiecare om să fie liber să se exprime, fără filtre aplicate sau regrete. Eu văd Sibiul prin ochii motanului meu care se plimbă pe un zid vechi, din pietre moarte. Dar printre aceste pietre apare viață. Trezidurile vechi se văd mici grădini, iar eu mă bucur că mă plimb prin oraș și văd că mai există oaze verzi și de pom pe lângă drum și parcuri pentru copii. Acest oraș mi se pare câteodată adormit, dar alteori când iese multă lume pe stradă și vin artiști din toate colțurile lumii, parcă se simte așa o energie a oamenilor. Întotdeauna am considerat Sibiu la casă, locul unde îmi sunt prietenii și școala. Cu toate că eu locuiesc de fapt în Gisnedie, dar îmi petrec cel mai mult timp acolo. Până acum puțin timp, am fost destul de oarbă față de aparența Sibiului, pentru că nu mi-am dat seama cât de frumos este de fapt în comparație cu multe alte orașe din România. Îl știu dintotdeauna și cumva nu am stat să-l apreciez cu adevărat. Probabil nici acum
acum nu o fac întru totul, dar sesizez diferențele.